Salut! Eu sunt Cătălin și acesta este Adevăr și Provocare 1. Să trecem la provocări. Raluca Dobre mă provoacă să mănânc un ou stricat. Să vedem. Bun, deci am primit provocarea să mănânc un ou stricat. Acesta este oul stricat. E bine? Da. Let's do this. Stai că poate se sparge asta. Îmi sparg ouăle. Mamă, stare pui în el. Filmează că e un moment epic. Te-mă, treci înapoi. Vlad Mihalcea mă provoacă să fac Cinnamon Challenge, adică provocarea cu scurtișoară, să vedem. Bun, deci provocarea cu scurtișoară. Să arăt la cameră că e scurtișoară. Măcinată, neîncepută, tot. Păi da, câini. Dar nu pune niște cu vârf. Bă, da, frate. Bă, să se simtă cum pana mea. Bă, ce mă zici? Iată. Atâta, mă. Hai de capul meu. Și se ia, frate. 3, 2. N-am dat pe puțin. 2, noi, bă. Hai mă, lasă. 3, 2, 1. La Vila Vinea mă provoacă să fac Salt and Ice Challenge. And now, Salt and Ice Challenge. Let's do this. Ce, mâna? Haide. Și tu? Haide, ce? Loc de 2 cubulețuri. El una, eu 2. Uitați, aici punem, strângem un pumn. Mă, nu mai pot jur. Hai de capul meu. Stai mâna. Ce mai e? Mamă. Știu că au fost decât 3 provocări, nu le-am putut face pe toate, dar nu fiți triști, o să le fac pe toate în episodul următor de Adevăr și Provocare. Cam atât cu acest Adevăr și Provocare. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, share, subscribe. Până data viitoare, numai bine. Pa!